că mănânci? A? Mănânci cozonac? Fă pe acolo pâine? Pâinică, pâinică. Papa, pâinică. Pâinică mănânci tu? A? Ce-i în gură? Ia deschide gura să văd ce-i în gură. Ce-i în gură? Deschide gura să vadă mămica ce-i în gură. Deschide gura să vadă mămica ce-i în gură. Ce are fata în gură? A? Ia uite, uite că mai e aici. Ia uite, ia uite, ia uite. Ia uite. Nu mai vrei? Uite pâinică, ia uite, ia uite. Mă, dar ce de pâinică are fetița asta, mă? Mă, ce de pâinică are fetița, mă, ce de pâinică are? Ce faci cu pâinică? Nu mai vrei? Uite pâinică, uite pâinică. Uite. Ia, ia la mamă. Noroc! Ce mintate, ce băgai pe nas? Ia, ia la mămică, ia uite. Uite pâinică, uite pâinică. Pâine, pâine, pâine. Ia la mamă. Nu mai vei pâinică? Uite și la tine, că vede că o filmez. Ia la mamă, pâine. Hai mănânc. Hai că vine să mânge și Mița. Ia vine Mița acolo. Mița, vine la mamă. Hai vine acolo. Hai vine aici, vine aici, vine aici Mița. Uite pe Mița. Dă-i și lui Mița. Ia Mița și tu. Ce bună e. Nu filmează și pe aia. Dă-i și lui Mița. Ia uite ce bună e. Vezi? Hai vine și lui Mița. Ia uite. Ia. Mă, vreau să spun, ia nu. Uite, mănâncă Mița, ia uite ea. Vai, de Mița, ce bună e Mița. Mița să văd dacă da, asta e chiar pâine.